Banii se fac foarte mulți în trading. Super Da, ușor. da, Teoretic poți să faci 1 miliard într-o secundă. exact, da. Practic, Nu. poți să pierzi 1 miliard într-o secundă. Exact. Pe vremea aia eu eram, să înțelegi, zero cu trading. De la tine am învățat, gen, efectiv, cum să citește lumânările, toate chestiile. Mi-a plăcut foarte mult cum e structurat, nu doar videoclipuri și după aia du-te și fă ce vrei. 60% din oamenii care cumpără cursuri online nu se apucă niciodată de ele. Până la 80% reușesc să le termine, dar le Nu urmăresc tot. ca pe Netflix. Iar până la, cred că un 95% uită de ele complet după ce le-au terminat. Și am început, da? I-am dat record. Da. Marius, în primul rând, îți mulțumesc că vrei să împărtășești experiența ta la Trading Busters cu noi, pentru că vor fi destul de mulți care ne urmăresc și vor să vadă dacă și pe ei i-am putea ajuta, ok? Sigur. Și eu mă bucur pentru invitație și da, Bun. putem fi tot ce se Uh, întâmplă. Marius, spune, te rog, dacă vrei câteva lucruri despre tine, nu știu, câți ani ai, puțin din Da. experiența ta în spate, cam de când te-ai apucat de trading, ce faci în momentul ăsta, dacă mai faci ceva pe lângă trading, ar ajuta, poate mulți se află în aceeași situație în momentul ăsta. Da, sigur. Păi, cum spuneam mai devreme, de 2 ani aproximativ sunt în Germania. Eu, pe lângă asta, am 27 de ani. Am vrut de Mulțumesc. mult să mă apuc, mulțumesc frumos, am vrut de mult să mă apuc de trading de când eram în România, doar că situația financiară nu mi-a permis acolo nici măcar să-mi iau un curs, știi, online, pe care doar să-l urmăresc și să încerc să practic ce e acolo. Și cumva am stagnat, n-am făcut nimic, eram doar interesat de chestia asta foarte tare, dar n-am făcut nimic în privința asta. Am venit apoi în Germania și la un moment dat am văzut de la un... urmăream pe cineva și acel cineva, am uitat acum exact cine este, a postat că tu oferi un curs foarte redus, online gratuit și eu fiind în Germania, deja având bani, am zis, fac, momentul potrivit, îl cumpăr. Asta se întâmpla acum un an și ceva de zile. Era Ok, cursul acela, curs online. L-am cumpărat și m-am pus, era foarte lung, 60 și ceva de videoclipuri ai în el, încă țin minte ceva de genul, și m-am pus și în fiecare seară când veneam de la muncă, mă puneam și după aia am luam și MetaTrader-ul și exersam și așa mai departe. Dar s-a terminat ăla, am practicat un pic din ce am învățat acolo, era cam aceeași chestie, statistici și probabilități și fix una dintre chestiile alea mi s-a părut mie foarte interesantă și aia am practicat-o. Mamă, mi-a dat un backtasting frumos, rău, știi? Pe vremea aia eu eram, să înțelegi, zero cu trading-ul, adică ok. nici măcar Dar nu... atunci, primul tău moment, prima ta interacțiune cu Prima trading, mea- acel curs prima- pe care îl Exact. aveam atunci. Exact, de la tine am învățat, gen, efectiv, cum să citește lumânările, toate chestiile. De la tine am învățat Super. atunci prima dată toate chestiile. O perioadă după ce am făcut chestia aia, m-a interesat foarte tare și am zis, băi, trebuie să aprofundez puțin chestia asta. Doar că la mine îi și o altă chestie, asta ține de personalitate, deși este foarte rea, să zic așa, chestia asta, dacă nu trage cineva de mine sau dacă nu am o motivație destul de mare, înțelegi, cumva pe parcurs mă pierd, așa, știi? Și o perioadă bună de zile, câteva luni de zile, am făcut backtesting acolo, dar n-am băgat niciun ban real, să înțelegi, acolo m-am oprit, știi? Pe tine te urmăream, de când am început acolo, te urmăream în continuare. Până a apărut că faci un de ăsta gratuit în care vrei să ne explici niște chestii și am zis, pa, eu trebuie să mă bag cu omul ăsta că de la el am mai învățat ceva și o fi ceva interesant. Și atunci a fost prima dată când ai spus despre, sau când am aflat de la tine despre programul de mentorat. După aceea am și dat să am un Zoom meeting cu un coleg de-al tău. L-am luat și pe prietenul meu în asta, ca să nu fiu singur. Ok. Am amândoi pe același calculator și am zis, băi, amândoi ne înscriem în chestia asta, nu mă lași pe mine. Era și lângă mine, amândoi ne-am făcut să vorbim cu un coleg de-al tău. După, nu știu, o zi sau cât am vorbit cu un coleg și din nou a intervenit iară o chestie foarte importantă, chestia convingătoare dar nu neapărat convingătoare, că nu m-a
obliga nimeni în chestia, dar cum îți spuneam, dacă cineva nu-mi dă ceva, eu așa. Și vorbeam cu Lucian, unul dintre colegii tăi, că na, cu el am intrat în chestia asta și el mi-a spus, măi Marius, tu faci cum vrei, eu ți-am explicat care sunt detaliile în chestia asta, doar că cumva trebuie cândva să faci un pas. Nu trebuie să-l faci acum neapărat, dar trebuie să te gândești că în viața asta cândva și un pas greu trebuie să-l faci cândva. Mamă, și așa m-am pus pe gânduri, știi, stăteam și cu iubita mea și, na, ea era în spatele calculatorului și ziceam, băi, ce fac, știi? Că, na, trebuia, ea au zis, băi, știi ce, îmi făcea semn în spate, bagă-te. Și am Go zis, for it. hai că, Go da, for it. și de atunci m-am băgat și am început în programul vostru, am început frumos, mi-a plăcut foarte mult cum e structurat, nu doar videoclipuri și după aia du-te și fă ce vrei. Da, Video, pentru că mentorat, ai spus ceva foarte interesant mai devreme. Știi, ai spus, băi, cursul ăla, cursul de 60 de ceva de videouri, spunem Mhm. foarte mult în el, dar ai spus că poate e la mine și nu... Mă descurc altfel când cineva trage de mine. E bine, Exact, da. Marius, nu e deloc la tine chestia asta, ci e la noi toți. E la noi toți. Efectiv, la noi Da, toți e da. chestia asta, da? Ca să înțelege, e o statistică, o găsisem la un moment dat undeva, că 60% din oamenii care cumpără cursuri online nu se apucă niciodată de ele. Da, le cumpără ca au bani și stau acolo. Exact. Iar până la 80%, să zicem, diferența reușesc să le termine, dar le Nu urmăresc ca tot. pe Netflix. Da, La da, modul ăla, iar până la, cred că un 95% uită de ele complet după ce le-au terminat, știi? da, Și da. vezi tu, chestia urmează după aia, dar nu e bun cursul, stai că încerc altul, stai că fac aia și efectiv oamenii intră în roata asta, să zic, a șobolanului de cumpărat cursuri într-una, știi? Dar-l Mm. cumpăr pe ăla, dar-l cumpăr pe ăla, dar-l E cumpăr... mai Și bun, că nu știu ce, da. da, end of the day, n-are nicio treabă cursul și asta am demonstrat și cu programul ăsta de mentorat. Vezi? Sunt în principal cam aceleași lucruri. Mă rog, mai aprofundate, un pic mai avansate și toate cele, dar ai Da, văzut cum e când, știi, discuți cu cineva, că faptul că ai exact. un mentor nu e doar cu numele că poți să întrebi pe cineva acolo ceva ca și suport. Nu, Ai nu, văzut nu. și tu că nu e suport, e efectiv cineva care lucrează cu tine. Ai văzut când trebuie să-ți faci temele, că, Exact, da. știi, am introdus acele module cu teme uh, pentru a evita acest lucru. Ți-am zis, l-am structurat programul ăsta de mentorat exact cum știam eu, greșelile pe care eu știu că le-am făcut în trecut și așa mai departe. Când te uiți la un clip, ceva, și na, poate te iei, după aia te mai gândești și ai mai făcut azi, mai ai câteva probleme, te mai gândești la ele și ai Mai ajuns ai la final de telefon în video, mână, mai nu știu ce, da, ai ai ajuns sărit la final de gata. video, n-ai înțeles nimic. Dar Exact. prin temele respective ai văzut că n-ai cum să faci E chestia obligat asta. să înțelegi acolo, da. N-ai cum să te uiți ca la Netflix, că de ce mă te uiți la el dacă n-ai înțeles și după nu ai practicat, pentru că totul e vorba despre practică, nu ai cum vreodată să treci mai departe și ai văzut că nu te lasă nimeni să treci mai departe. Asta e și foarte important, da, pentru că la un Poate ai moment dat, putea confirma asta cu cei care ne urmăresc, da? Ca să înțelegeți, în momentul când intri în programul de mentorat, noi tranzacționăm, ai văzut, 5 minute, 10 minute pe zi, nu e ăla e timpul care noi îl petrecem după ce terminăm programul pe grafice. Dar în program este time consuming, oameni buni să știți, și este muncă de depus acolo. Noi te ajutăm, facem tot posibilul, dar Marius poate confirma că trebuie să muncești până ajungi la rezultatele respective. eu pot să confirm că înainte de asta am avut două joburi. Eu lucram în full-time, eram aici la DHL și aveam și un part-time. Imediat după mergeam la un restaurant. Deci cumva toată ziua eu eram la muncă. Și când m-am apucat de chestia asta, încă mergeam pe același plan, încă eram pe același plan. Nu neapărat că îmi trebuia mai mulți bani, dar cumva am obișnuit în chestia asta. Și când m-am apucat de chestia asta, efectiv, de la început am înțeles cam că trebuie să aloc niște timp la chestia asta. Și atunci am luat o decizie. Băi, ce fac? Nu mai pot să rămân cu două joburi și cu cursul și cu... Că o să fac aceeași chestie cum am făcut-o cu cursul gratuit. Adică o să mă uit și nu o să fac nimic. Și atunci, bineînțeles, tu ai explicat mereu, nu vă lăsați joburile până nu vedeți că sunteți consistenți. Dar n-am făcut greșeala asta, doar am ales, am structurat, băi, ce mai bine între astea două joburi. Și l-am lăsat pe unul, DHL-ul, l-am luat pe ăsta la full-time
doar că e mereu seara de la 5 restaurantul, știi? Și atunci de dimineață mă trezeam, mă puneam în fața calculatorului și începeam să învăț. Înțelegi? Până seara, cu o oră, o oră jumătate înainte să plec, învățam ce era de învățat. Și mi-a luat asta, să zic, vreo 2 luni, 3 luni de zile, băgat tare de învățat, Învățat înțelegi? intens. Da, Da. da. Deci chiar trebuie să aloci niște timp. Dacă nu ai niște timp să aloci chestia astea, cumva nu faci Nu o nimic. să, n-o să funcționeze. Adică, n-o să, pentru, în primul rând, că nu poți să termini programul, pentru că noi Da. nu-ți dăm acces doar să te uiți la el. Eu țin foarte mult la chestia asta și deși au venit oameni cu, cred-mă, am un program oameni care au mult mai multă experiență în trading decât am eu. Mhm, Asta nu mhm. înseamnă, experiența în trading nu are nicio legătură cu cât de profitabil ești ca și trader, să știi. Adică poți Băi, să da. pierzi bani de 1 an, de 3 ani, de 5 ani sau de 15 ani, știi? Exact. Da, da, da. Înțelegi? Și oamenii veneau și, ba, dar mă pui pe mine să fac din astea cu, bă, eu am atâta experiență, dar nu treci, nu poți să te las. Țin foarte mult la aspectul ăsta, în a nu ceda în fața oamenilor și în fața presiunilor de la oamenii care au plătit totuși niște bani. Da, și zic, bă, de ce nu mi-l lași, că doar eu l-am făcut. Exact. Da, dar Zi nu tu, e. spune tu, Marius, n-ar fi simplu pentru mine să vă dau acces și Ba da, pentru foarte mine simplu. Ai, îngreunează foarte mult situația, faptul că ai nu vă dau economii. acces, că trebuie să mă lupt câteodată cu oamenii. Bă, dar așa e cel mai bine, crede-mă, știi, că altfel ți-aș da acces, că e doar un click distanță. Mai Exact. plătit deja, știi? Dar pentru că m-ai plătit, chiar vreau să te ajut, să înțelegi tot, Exact. să nu te las să treci prin el ca pentru un film pe Netflix, la final ai ajuns, n-ai înțeles nimic, risci să pierzi banii tăi care îi pui în conturi sau Și pot să efectiv mă te și apuci întorc să la cumpere tine. alte cursuri din nou, că iar, știi? Da, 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 nu, nu. Deci mie mi se pare foarte bine structurat și ideea de statistici și probabilități, sincer, numai la tine am mai văzut-o. Cred că am mai auzit o dată o reclamă de asta ce ți intră așa, când te uiți pe YouTube, cum acum tot în trading îs numai de astea apar, îți dai seama? Dar în general, tot am văzut pe analiză tehnică și din nou, și asta m-a atras și mai mult. Eu fiind și un pic mai comod, să zic așa, fiind chestia cu analiză tehnică, băi, e simplu, ți-ai făcut strategia, ai intrat unde zice strategia, dacă nu intri și aia, na, îți vezi de treabă. E, Problema cu asta, cu analiza tehnică, eu am făcut 5 ani de zile, pentru că tu ai spus că, uite, ai spus că ai plecat în Germania să muncești ca să faci ceva, nu ți-ai permis în România să faci pasul ăsta către trading. mhm. Eu am trecut pe acolo și eu am fost plecat în Anglia, am muncit 2 ani, am fost plecat și în Italia, Super. am mai dormit și pe străzi pe acolo și toate cele și Oh. la început, știi? Da, dar știi cum ți-a spus el, Lucian, că, băi, Marius, la un moment dat trebuie să faci un pas, știi? Da, da. Așa a fost și la mine. Mi-a fost foarte greu, fiind, venind într-o familie modestă, mă rog, puțin mai complicată situația mea la început, crescut de mamă și tot e. A Mm, trebuit să fac un pas până la urmă, știi? Bă, trebuie să plec să fac ceva, știi? Și da. a dus-o chiar la extrem încât am fost și am dormit pe străzi prin Italia, mintea mea că mă duc și găsesc de muncă pe acolo. Da, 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 plecând direct așa de capul tău. Știi, în fine, așa era acum. Asta se întâmpla acum vreo 10 ani de zile, știi, când era boom-ul ăla în România, cu toată Da, lumea se lupta că sub- găsește de muncă afară și toate exact. cele, știi? Dar, bă, după ce 5 ani de zile am muncit strict pentru visul ăsta și la final reușisem, să zic așa, să mă agăț și într-un final pierzând, iar tot nu era vorba doar de banii care i-am pierdut, ci 5 ani de zile din viața mea se duseseră, cred că n-am fost atât de trist niciodată. Mhm, De da, mă trist a gândesc. fost în ziua aia, dar tot nu m-am lăsat și la fel, tot am plecat afară ca să strâng bani, că înainte nu aveam firmele de prop trading care rezolvă capitalul. Știi, dacă ești bun la Da, trading, acum nu ai problemă capitalul, că poți să iei milioane de dolari da, la atât de multe exact. firme. Atunci, trebuia ca să faci capital, fie adăugai tu, fie trebuia să te duci numai cam all-in la fiecare tranzacție. Mhm, Win, mhm. win, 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 o dădeai o dată de gard, Erai la zero, da. a dus Da, totul, da. știi? E Destul de complicat. Da. destul de complicat. Acum vezi că, na, poți cu firmele de prop trading, pentru că am văzut că ai un cont la Funding Dynasty, am văzut că ai primit deja 3 payout-uri Da, la da, da. Funding Dynasty. Felicitări pentru chestia asta, Mulțumesc frumos. arată consistență, iar faptul că ai plecat de la absolut zero, da?
până la nivelul ăsta e de apreciat, să știi. Da, Marius, ești în top, ceea ce înseamnă trader. Foarte, foarte de apreciat faptul, din nou, că ai continuat să-ți păstrezi jobul, exact cum ați văzut, vă zic da, mereu, băi, oameni buni, nu renunțați la job, că da, e colaps. exact, da. N-ai cum să reușești vreodată și vă spun și asta, dacă urmăriți acest video, oameni buni, nu vă mai luați după tot ce vedeți în uh, sfera asta de influencer pe partea de investing cu uh, duceți-vă all-in, dați-vă demisia, dați-vă aia, hai. Nu funcționează așa, mai ales în trading. Trading este un domeniu foarte greu, da? Dacă mai ai și presiunea banilor pe Exact, spate, te-ai, exact. te-ai ruinat singur, efectiv. Pentru că tradingul este ca un business. Ai văzut și tu, Marius, da? Uh, Tu practic știi cam cât faci într-o lună, dar aia este o medie și media aia se poate face la un an, la doi ani și Impact, așa mai da. departe. Mi-aduc aminte de mine când făceam astăzi nu știu cât și ziceam gata, la final de lună fac atât, știi? Și deja Exact. începeam să plănuiesc banii ăia. Știi, bă, Da. și când vedeam că pierd sau termin într-o lună în minus, Da, haos, da, da, exact. haos. Păi n-ai cum, că n-am ce să fac. Măream riscul, schimbam strategia. Pierdeam contul și, Te dă și peste toate cap, da. cele de Dar la capăt. trading oricum îți consumă creierul foarte mult, oricum ar fi, și dacă, chiar și dacă e pe statistici și probabilități, chestia noastră ca și oameni, cum zici tu, sunt bani de la firmă de prop trading, cum eu am cont la voi, dar și acei bani, chiar dacă ai ori, na, ai un risc, poți să te duci în minus până la nu știu cât. Mă, efectiv, când pornesc tranzacția și încă nu sunt destul de apt să o pornesc și să pun laptopul jos, știi? Că, na, e la început, încă, acum am mai reușit, dar la început stăteam așa pe ea, știi? Așa stăteam pe tranzacție. Când se duce un pic pe minus, chiar dacă nu sunt banii noștri, sunt bani de prop trading, efectiv așa începe să-mi bată inima, știi? E, Exact. Pentru că asta se rezolvă în timp, știi? Dar creierul nostru lucrează împotriva noastră în domeniul ăsta. Asta este clar. Iar prin sistemul ăsta cu statistici și probabilități, unde efectiv încercăm să stăm cât de departe se poate de luarea unei decizii și vezi cum Mhm. îți face inima și cum te panichezi, chiar dacă nu trebuie tu să iei o decizie, că efectiv Exact. pasul 1, pasul 2, pasul 3 ai intrat în tranzacție de atât. Gândește-te puțin la analiză tehnică. Când inima îți Da, face așa, te uiți la ăla și tu trebuie să... Tu ai analizat. Tu ai analizat deja, da? Și după da, aia începi. Dar dacă n-am analizat bine. Încep da. să schimb time frame-urile. Da, pe ăsta Vezi nu mai altă este el. chestie, Pe da. ăsta arată baia, am greșit. Da, da, Trebuie să da. închid repede. Bum, tranzacția merge. O iei. De ce am închis? De ce am făcut? Exact. Da. E, e nebunie curată. Asta este prin ceea ce treceam în fiecare zi atunci. Nu se mai trece în momentul ăsta. Cum vezi și tu că prin conceptul ăsta am încercat cât de mult se poate să țin deciziile la o parte, încât nu le mai Mm, luăm deloc. Dar, vezi și tu, la început tot e chestia asta, pentru că suntem oameni. Dar exact. Da. cu timpul, chestiile astea vezi, că din ce în ce mai bine, din ce în ce mai bine se rezolvă, din Da, ce în ce mai pleacă, bine, da, da. pentru că începi să prinzi încredere în tine. Tu ești la al treilea payout acum. Ce înseamnă asta? Asta îți demonstrează ție că se poate. Îți Mhm, exact, demonstrează da. ție că banii ăia există. Știți că vă spun de foarte multe ori. Mă, faceți retrageri, nu trebuie să așteptați acum să retrageți încât să vă luați un ceas sau o mașină sau mai Exact, știu eu exact, da. ce. Și efectiv să vezi că, băi, munca mea E dă răsplătit roade. cumva, da. Da. Știi? Dă roade. Și de asta ai spus că e din ce în ce mai bine. Din cauza asta, pentru că deja vezi rezultatele, vezi că ești consistent, vezi că banii există și poți face lucruri cu ei și începi să-i apreciezi, știi? Începi să te gândești, bă, asta e un pic, că a funcționat. Știi? Da, Ok, înseamnă e că un... sunt pe drumul cel bun, da. Mm, Exact. Chestiile astea mici te fac să îl construiești pe Marius, care e disciplinat, focusat, din viitor. Pentru că la mine, uite, în momentul ăsta, după atâția ani, nu mă interesează absolut deloc dacă câștig sau pierd o tranzacție. Nu are niciun fel de importanță, știi? nu are Eu importanță. știu că Ai o vor fi medie, ai tranzacții o... pierzătoare. Dar ai văzut, nu știm când vor fi, știi? Și de Tocmai. unde să știu? Că va fi astăzi? Ok, și ce pot să fac? Eu știu că va fi azi, că va fi mâine, că va fi poi mâine. Va veni cândva, da. Va veni cândva ăștia. Eu știu că sunt. Când vor fi, n-am de unde să știu. Și de asta, încet, încet o să vezi că nu o să mai...
simțea absolut nimic despre chestia asta, Mm. în special în momentul când fondurile vor crește și ele la rândul lor, Exact, da. să încep să apreciezi și mai mult toate lucrurile astea, până la momentul când reușești să-ți dai demisia, dar acel moment poate să fie doar când ai deja pus deoparte banii pe care tu i-ai cheltuit într-un an, ca să nu ai presiunea de ce Da, fac dacă nu fac bani luna asta, da, știi? exact, da. Da, pe dacă ar mai fi și asta, presiunea banilor pe lângă psihicul pe care îl ai, adică oricum te duce un pic la pământ psihicul din trading, dacă să zicem mai fi și să-ți dai de la job demisia, ai fi praf. Deci nu Da, se da, poate. Oameni, ca să înțelegeți. Trading fără job, deci fără o sursă de venit de care poți să fii sigur, nu există. Eu știu că toți visăm la acel trading lifestyle, da? normal. Uh, dar ăla vine Cu de-a lungul pași. timpului. Da, De-a exact. lungul timpului, da? Nu vine așa, dintr-o dată, da? Așa, dacă Dacă vrem l-aștepți dintr-o dintr-o dată, dată, mergem la cazinou și acolo poate reușim. și ai văzut și tu, banii se fac foarte mulți din trading. Super Da, ușor. da, Teoretic poți să faci 1 miliard într-o secundă. exact, da. Practic, Nu. poți să pierzi 1 miliard într-o secundă. Exact, exact, Dacă exact. vrei să iei, dacă vrei să iei așa, da? Trebuie să fim foarte atenți la lucrurile astea. Iar, na, poate foarte mulți dintre voi acum tranzacționați cu analiză tehnică. Și e foarte greu. Eu știu că e foarte greu. Oamenii zic așa, mă, știi, când e cu analiză tehnică, hai să comparăm de fapt asta, Marius. Poate, știi, poți să ne spui, să ne dai și tu părerea ta aici, știi? Mhm. Da, mă, cu analiză tehnică, tu trebuie să tranzacționezi când îți zice piața că trebuie să tranzacționezi. Cu statistici și probabilități, tu tranzacționezi când vrei tu să tranzacționezi, la modul când tu ți-ai setat condiția să tranzacționezi, știi? Și Exact, oamenii da. au tendința să te duci la job, știi? Și ți-ai făcut analiza și mai departe și când se întâlnește punctul X, nu știi când se va întâlni, când ajunge piața acolo, tu ar trebui să intri în tranzacție. Dar, bineînțeles, tu poate în momentul ăla ești ocupat la job și n-ai acces la telefon. Da? Sau la business și n-ai acces la telefon. Poate ești avocat, poate ești doctor, știi? Și n-ai acces la telefon atunci. Și oamenii ce zic? Am ratat tranzacția asta, mama lui de job. Dacă n-aveam jobul ăsta, uite câți bani puteam să fac acum. Îmi Mm, dă demisia. Și se duce exact. și își dă demisia și și-a ruinat viața. Cea mai proastă decizie, da. Exact. Dar vezi, când e vorba de statistici și probabilități, nu ai conflictul ăsta nu există conflictul ăsta de interese cu, Nu, bă, aleg jobul sau aleg să fac trading. Pentru că tu poți să setezi strategia ta să deschizi tranzacții, nu știu, la 8 dimineața dacă tu pleci la 9 la muncă sau da. după ce vii de la muncă sau în pauza de masă care o ai la muncă de 30 de minute, de 5 minute, de 10 minute, fix la aceeași oră și așa nu există conflictul ăla de bă, trebuie să fiu acolo când îmi spune piața, tu ești acolo la ora care o alegi și așa poți să mergi în paralel cu trading-ul, poți să mergi în paralel cu jobul. Da? Și Da. ai văzut și tu chestia asta. Dar asta după ce înveți. Bineînțeles. Da? Direct în Deci, piață nu merge. Să-ți da. deschizi direct MetaTrader-ul și să crezi tu că o să le știi pe toate, nu Nu, merge. asta la început, da, cum ai spus și tu, Marius, da, a trebuit să iei decizie în a avea două joburi, ai păstrat doar unul, pentru că trebuie să pui orele respective ca să Exact, trebuie să înveți aloci cursul, să niște timp. lucrezi cu mentorul, să-ți dezvolți strategia. Mentorul te ajută și toate cele, dar, bineînțeles, tu trebuie să vii Să dai și cu... tu, nu doar să Exact. primești. Că nu se poate altfel, știi? Mm, Adică și meetingul ăsta de 1 la 1, ai văzut că noi nu lăsăm acum, nu știu, dacă vrei trading să vii la noi pe site, să cumperi și that's it, știi? exact, Ar fi da. mult mai simplu așa, ar fi mult mai simplu așa pentru noi, ar simplifica foarte mult procesul, dar n-are niciun rost. Pentru că dacă vine omul și crede că a cumpărat cursul ăla și după în ziua următoare stă 5 minute pe grafice cu noi, aia nu e realitatea. În Mm-mm. acel apel de consultanță de 1 la 1 poți să ai o listă de întrebări. Da, să fii sigur că, bă, vreau să E fac pentru asta, mine, știi? da. Și e pentru mine. Și e pentru mine, pentru că, bă, poate că e pentru toată lumea. Eu le spun asta oamenilor, știi? Uh,
care mă întreabă, nu oameni din program, oameni care mă întreabă, bă, cum e Da. cu trading-ul, se fac bani? Și zic, bă, trebuie să te gândești foarte bine, pentru că nu e pentru toată lumea. Într-adevăr, bani se fac, dar hai să o luăm așa în calcul. Bani se fac și din programare. Bani se fac și dacă ești un doctor, bani se fac și dacă ești avocat, și dacă ești pilot de avion, nu știu. Știi, dacă Se vrei doar schimbă despre bani, modalitatea. exact, trebuie să știi că e pentru tine chestia asta, Da. știi? Da. Că, na, uite, eu știu că se fac foarte mulți bani din programare. Aș putea eu să învăț programare? Nu. Dacă nu e pentru Înseamnă asta că sunt eu mai, hai să zicem pe românește, mai prost decât alții care fac asta? Nu. nu, doar că nu e La fel pentru și în tine. trading, știi? Bă, dacă poate nu e pentru tine, nu înseamnă că ești tu mai prost. Și Nu nu, da. există chestia asta. Efectiv, doar nu e pentru tine. Cum anumite lucruri nu sunt pentru alți oameni, așa și anumite lucruri nu sunt pentru tine. Și trebuie să ai puterea să le accepti și să mergi în altă parte, să nu stai blocat. Am întâlnit oameni blocați aici în trading. Păi da, dar am făcut asta de nu știu cât timp și trebuie să reușesc, știi? Și intră în roata aia de hai să grăbim lucrurile, hai să facem asta, hai să facem bani. Dar nu e despre bani, trebuie să avem un pic de răbdare, să învățăm, să aprofundăm, să dăm timp, să, Exact. să Și creștem. Și Da? după ce înveți în piață, tot mai înveți în continuare. Adică pentru că după ce ți-ai format creierul să vezi anumite lucruri, tu făcând în piață, chiar dacă mergi pe strategia ta, tu observi și alte lucruri. Te uiți, știi, cu zilele care trec, observi și alte lucruri. Creierul tău e focusat acolo. Vezi, Pentru nu că, lucrează. Vezi? De-aia și acel backtesting, care la fel e foarte urât de toată lumea la început. El e da, pus da, acolo, nu e pus așa. Că, da, doar din ca nou, să v-aș lăsa să lungească treceți programul și prin să el. pară că ai ce program super mare și nu știu ce. Nu, nu pentru asta e. În momentul când tu urmărești graficele, când tu faci backtesting-ul și tu urmărești, bineînțeles, ce spunem noi să urmărești, că îți spunem exact ce trebuie să identifici, Da, tranzacții, da. creierul tău lucrează, subconștientul tău lucrează în momentul respectiv și în momentul când tu ai trecut prin toate modulele și ai făcut toate temele, când e să-ți faci strategia finală, o să-ți iau și aminte, bă, stai, nu am mai văzut chestia aia. Da. Uite, poate, condiția asta, condiția asta, condiția asta. Pentru că noi îți dăm condiții, îți dăm condiții de bază, îți dăm condiții noi, mai departe și mai departe. Dar știi foarte bine, ai văzut, Marius, că sunt un infinit de Da, condiții. exact, da. Efectiv. Adică sunt membri în program care au super strategii de trading cu condiții pe care nu le-am dat eu sau mentorii. Mhm. Condiții pe care ei le-au identificat. Și condițiile respective le identifici prin faptul că îți faci temele respective, creierul tău acumulează informații, pui muncă la început în grafice încât să absorbi toate informațiile respective și când vine momentul, știi, băi, stai un pic. Da, exact, da. Asta e condiția. Și ai văzut că o singură condiție poate schimba Poate absolut, schimbă tot, da. absolut, absolut totul. Dintr-o strategie neprofitabilă, o singură condiție poate schimba absolut, absolut tot. Asta Da, este acel lucru wow, care mie îmi place. Nu știu, băi, de aici să treci aici da, doar într-o prin pocnitură căută. de degete, efectiv. Mm. Da. Bun. Marius, spune-mi, te rog, care e planul tău de viitor? Nu știu, plan de viitor în legătură poate cu capitalul de trading, pentru că, cred că asta este în mintea noastră a traderilor și a mea după atâția ani de zile. Singurul lucru pe care îl urmăresc e să Să fac mai mult faci, capital de trading, că exact. automat fac mai mulți bani. Știți cum e, ai văzut, știi cum e. Banii fac Ai o bani. strategie, bă, chiar dacă nu vrei în viața ta să mai lucrezi la altă strategie, nu faci decât adaugi mai mult capital și faci mai mulți bani. Da, Cam exact. Dacă aia e chestia. strategia îți dă niște procente, e simplu că dacă pui mai mult capital, procentele alea se multiplică, dar strategia rămâne la fel. Da, tu nu trebuie să schimbi absolut nimic. Da, păi planul ăsta e normal. Eu vreau să reușesc în chestia asta. Acum am început și mă țin cu dinții de ea, de trading ăsta. Și normal, vreau să măresc capitalul cât de mult pot. Acum eu mai am și două conturi challenge. Chiar acum am mai luat un cont challenge la voi de 100.000 Ok. și încă unul de 50. Și bineînțeles ăsta e planul, să acumulez cât mai mult capital și În momentul ăsta, cât capital ai? capital live în momentul de față am 50.000 Bun. cu care Serios? tranzacționez. Asta trebuie. Oamenii, știi, probabil sunteți care urmăresc video ăsta cu multă experiență în trading. Oameni buni, eu știu că poate a trecut ani de zile în care încercați să fiți profitabil pe piața de trading. Știi, și poate când zice, păi 50.000, nu știu, e ușor de luat sau nu e mult. Băi, oameni, dacă aveți mentalitatea asta, nu o să ieșiți niciodată din acel rat race, să știți. Prima dată trebuie să fiți consistenți. Pentru că
Dar și la challenge-urile astea, știi, oamenii zic, dar mi-au de la de 200.000, 1.000 de dolari, ce 1.000 de dolari. Dar dacă ăia 1.000 de dolari sunt foarte mulți bani pentru tine, tu riști efectiv să acționezi emoțional și când ai o pierdere pe ăla de 200.000 să începi să, ce fac, ce fac. Mhm, Chiar dacă mhm. sunt bani de la prop și nu-s banii tăi, faptul că ai dat 1.000 de dolari pe un cont de challenge, vă dau un exemplu, poate crea o presiune uriașă pe tine. Când ai putea să-ți iei unul de 50.000, da? Să arăți că poți fi consistent, profitabil pe el, să-l Mhm. treci, să faci payout-uri, cum ai făcut și tu, Marius, și după Exact. banii respectiv să-ți cumpere alte conturi. Da, să Asta faci este calea. investiție din câștig, da, nu tot să te duci cu banii din buzunar, da, Deci nu mai băgați bani de la voi din buzunar tot timpul. Nu uitați de ce facem trading. Că oamenii, știm pentru ce facem trading. Teoretic, facem bani. da, Dar am face, da, oamenii au tendința să uite chestia asta efectiv. Deci, oameni, nu uitați, noi facem trading să facem bani. exact, Nu doar să investim într-una din buzunarul nostru, să știți. Nu asta este calea. Începeți cu un cont mic, da? De 50.000. Treceți-l, demonstrați că puteți fi consistenți, profitabil. Piața nu pleacă de aici. Deci dacă exact, piața pleacă de aici, e sfârșitul lumii. Deci nu mai avem pentru ce să mai stăm, ok? Deci nu exact. pleacă piața de aici. De asta trebuie un plan de cam 1 an, 2 ani, 3 ani de zile, știi? Nu vă mai gândiți sau să vă uitați la mine. Uite câți bani face George. Păi, dar e Are, vorba de uite-te și la experiența din spate, E da, vorba de timp, depinde, efectiv. Gândește-te la tine. Gândește-te la tine. Câți bani vei face tu în 11 ani de acum încolo? Dacă exact, începi pe calea asta. Dar dacă tu începi și riști totul și vreau să fac mâine, știi ce o să fii în 11 ani? Mai rău decât ești acum. da, Cam exact, asta e. Deci, luați exemplul lui Marius. Începeți cu puțin. Bine, Marius, tu ai primit și capitalul, pe cel contă de 50.000, l-ai primit da, l-am capitalul de primit, la noi, când te-ai da, alăturat programului de mentorat. Pentru că, da, asta e promisiunea mea către oamenii care intră în program, pentru că eu știu că sunt două mari probleme. Oamenii nu știu să facă trading și degeaba știi să faci trading dacă n-ai capital. da, corect, da, Da? Iar oamenii aveau tendința, înainte nu oferam și capitalul de trading prin firma de prop trading Funding Dynasty, mhm, după ce își terminau strategia finală, oricât încercam să lucrez cu ei, să le explic chestiile astea, oamenii erau super hype. Da, am strategia mea, George, să fac acum. Și ziceam, da, iau un cont ăsta mai mic și începem. Păi da, la 50.000, ei deja da, și ce o să imaginau fac, toate da, lucrurile alea că fac. Păi lasă că iau de 100, 200.000. Și făceau exact aceeași greșeală. Chiar dacă erau buni, se grăbeau. Dar trebuie să trec mai repede că eu trebuie. Păi, îți dai seama, ca să treci un challenge, îți trebuie timp. Îți poate lua cam 3 luni de zile. 3 mhm, luni de zile, știi, din punctul meu de vedere, nu e deloc mult. Ce înseamnă să aștepți 3 luni și să ai 100.000? E exact, da, wow! E wow, știi? Dar mulți oameni n-aveau răbdarea asta. La nu trebuie să fac bani. Și luau challenge-uri, riscau foarte mult, pierdeau challenge-urile, după aia începeau, dar nu merge strategia, da aia, schimbau strategia, că să treacă mai repede challenge-ul, că n-au... Și intrau efectiv din nou în acea cursă a șobolanului. Din momentul când am început să ofer și capitalul de trading oamenilor, mentalitatea s-a schimbat. tocmai, Pentru da, că oamenii au început să, băi, am strategia și am și capitalul. Și au început să facă trading cu risc limitat, să înceapă să ia payout-uri. Nimic exagerat, dar payout-uri în care să își demonstreze lor, în primul rând, că, băi, se poate. se poate, da, exact. Așa am reușit, prin acea mișcare, să schimb mentalitatea la foarte, foarte mulți oameni, iar rezultatele au fost de-a dreptul wow, comparativ cu panica aia de la sfârșit, trebuie să iau acum. Mm, Oamenii au înțeles că, bă, stai, suntem aici să facem bani, știi? Ai tot ce trebuie. Înveți, ai 1 an de zile la dispoziție, dacă mergi pe programul de 1 an de zile, mm. uh, ai capitalul de care ai nevoie, nu te grăbește nimeni. Exact, da. Pas cu Nu pas. este scopul să te grăbești. Scopul e să mergi pe calea cea bună, să înveți corect și să, în viitor, să Exact. mergi tot pe aceeași linie, nu să ajungi aici și după aia să cazi înapoi jos direct. Nu, nu Și să asta nu vrem. investești bani de la tine. Adică contul de 50.000, ți-ai luat payout, cumpără doar de banii ăia, știi? Adică chiar dacă tu vezi că strategia ta funcționează, nu te duce să investești acum ce ai luat payout-ul plus, mai pui tu de la tine bani, să te duci să Dai- cumpere alte challenge-uri. Nu, nu, nu. Limitează-te la chestia aia.
Adică dacă tu ai scos din payout-ul tău, îți ajunge să-ți iei un cont de 50.000, de 100.000, de cât ți ajunge el, tu cumpără doar cu banii ăia. Nu mai băga bani de la tine din buzunar. Da. O să te ajute Mergi pe mult linia aia, chestia la asta, fel, da. treci, scoți bani, mai vrei capital, reinvestește banii care i-ai făcut. Dar nu toți, nici aia, nu vă mai duceți tot. Am spus, All băi, in, da. da, nu are nicio legătură chestia asta. Faceți un plan pe un an de zile, nu Da, aveți cum să dați greș. Vă spun, deci dacă puneți munca, aveți un plan pe termen lung, respectați ce vi se spune în programul de mentorat, e doar o chestiune de timp până veți reuși. Dar, v-am spus, depinde și de voi să puneți în aplicare, știi, să nu vedeți doar așa în față, corect. că atunci ați dat degeaba banii pe mentorat, v-am dat degeaba și acces la capital și toate cele, că tot acolo Mm, o să rămâneți. exact. Bun, Marius, ai un sfat pentru cei care ne urmăresc, să zicem, și sunt la început, pentru că tu n-ai avut experiență, să zicem, oameni care sunt exact în postura în care ai fost tu, nu știu, ai un sfat pentru ei în ceea ce privește tradingul sau... Da, păi în primul rând trebuie să se gândească foarte bine dacă e pentru ei și nu doar ei singuri. Recomandat ar fi și să vorbească cu cineva mai experimentat ca să afle exact ce se întâmplă în chestia asta, ca să poată să-și facă o idee generală dacă e pentru ei sau nu. În al doilea rând, cel mai important, dacă sunteți ca mine, care sunteți foarte delăsători, bazați-vă pe sfatul unui profesionist că o să fie de ajutor și cel mai important, la un moment dat, nu știu când va fi momentul pentru fiecare, dar trebuie să faceți acel pas. Cândva trebuie făcut acel pas. Că dacă tot o să stăm așa și o să ne fie frică, normal, la început o să fie o investiție, dar dacă ți-e frică mereu de acea investiție, care acum nu e atât de exagerată, nu o să facem niciodată. Și atunci o să mergem tot la un job, normal, toată viața, unde o să câștigăm, na, cât o să câștigăm, dar nu o să fim mereu, o să mergem pe linia de plutire. Nu o să reușim niciodată să ieșim din chestia asta. Și cu două joburi. Am lucrat la două joburi. Credeți-mă că nu n-am avut în safe plin de milioane, nu. Deci nu, Exact. trebuie la un moment dat să ieșim din chestia, să facem, nu neapărat în trading, asta e sfat general, în orice, dacă vedeți o posibilitate în ceva și vă e frică să o faceți, gândiți-vă foarte bine și la un moment dat, când simțiți voi cel mai tare, faceți pasul ăla. Că Pentru că, e, știi cum e aia, cel mai mare risc e să nu riști nimic. da, exact. Cred că aia a fost una dintre cele mai mari frici ale mele. Ca să mă gândesc că în 5 ani sunt în același loc. Da, normal, păi da, dacă de la început îți pui planul că, bă, o să eșuezi, atunci normal, nu te ajută cu nimica, da? Trebuie să gândim, să încercăm să gândim și pozitiv. Trebuie să fii hotărât. Da, Efectiv. da, Bă, da. ce se poate întâmpla? Uite, că am intrat totuși în chestia asta. Uh, eu ți-am spus, Marius, în primii mei 5 ani am fost tot plecat. Tot ce făceam. Deci, ca să înțelegi, absolut, ăștia 5 ani de zile, în primii mei 5 ani de zile și după că am pierdut tot și am luat-o de la capăt, cu job de 2300 de lei am câștigat după ce am pierdut tot, am venit. Deci, o nebunie totală. Dar în primii 5 ani de zile eu n-am făcut decât toți banii care i-am câștigat și munceam câte 12 ore pe zi. Mhm. La modul ăla. Tot ce făceam în contul de trading. Da, da, Pentru că am știut bă, trebuie neapărat să reușesc, știi? exact. Nu mai lăsați că o merge, că nu merge. Și cum ai spus și tu, Marius, asta nu e vorba doar de trading, știi? Orice faci tu, care e pasiunea ta, poate vrei să dezvolți alt business sau carieră în ceva anume. Oameni buni, mergeți all-in. Da. Trebuie All-in, să, oameni buni. să riscăm acum, da, că Dacă pui muncă acolo, nu ai cum să nu reușești, să știi. Dacă îți place ce faci și depui muncă, e efectiv doar o uh, chestiune de chestiune de timp. Da, asta e că poate multe lucruri ne plac, nu neapărat trading, dar gen, na, altul vrea să, eu știu, să se facă pilot sau eu știu ce. Dar e, știi, frica aia, dacă nu o să te faci niciodată, dacă nu treci peste frica aia, poate ți-ți place foarte mult și te gândești toată viața, mamă, ce fain ar fi fost să fiu pilot. Da, cu frica aia, mai rău o să trăiești toată viața cu frica aia că n-ai făcut, decât dacă o faci
și poate ca George, uite, după 5 ani te chinui și nu reușești nimica. Dar mai rău o să fie că el după 5 ani, dacă n-ar fi reușit, s-ar fi oprit acolo și aia e. Dar așa tu mergi toată viața și la 80 de ani o să zici, mamă, ce fain ar fi fost să fiu Dar nici pilot. nu ajungi, dar nici nu ajungi la 80 de ani, pentru că ce se întâmplă? Uite, de exemplu, eu atunci mă gândeam doar așa, bă, nu am copil, nu am familie, ce pot să pierd eu? Exact, da. Răspunsul era bani. Las că îi putem face, pe Știi? alte căi, da. Care era the worst case scenario? The worst case scenario, după ce am, efectiv, tot ce am muncit, i-am băgat în trading, the worst case scenario era, fac în continuare lucrul ăla, adică în continuare muncesc. Aia Da, era cel mai nasol lucru care mi se poate întâmpla. Pe bune, știi? Chiar, ce ți frică? Să pierzi niște bani care cine? Ai făcut tot tu. totul, da, Ai făcut. exact. Dacă pierzi banii respectivi și nu ai familie, că, na, dacă ai familie e mai greu să știi, uite, eu mă Da, uit la mine acum, știi, și poate mă gândesc de multe ori, de două ori, știi, să fac anumite lucruri, știi? da, exact, Că da. te gândești că, bă, poate afectează și pe ei. Bă, meu, dacă nu aveți familie acum și copii, singurul lucru pe care voi îl puteți pierde, din nou, nu doar în trading, vorbim orice vrei tu să faci acum în viață, singurul lucru care îl poți pierde sunt banii, oameni buni. Exact. Adică cel mai nasol lucru care ți se poate întâmpla, continui să muncești normal. Da, Aia e tot. Nu mai puneți atât de mult preț pe bani. Deși sună, v-am zis să vă gândiți la bani, să faceți trading pentru bani, nu e vorba, nu mai puneți atât de mult preț pe bani, să strângem acolo, să-i avem. Banii trebuie să circule. E foarte, foarte important uh, lucrul ăsta. Trebuie să faceți ce vă place în viață și să vă gândiți că de multe ori ce riscați cu adevărat e efectiv să pierdeți banii pe care tot voi i-ați făcut printr-un job sau mai știu eu cum. Adică dacă i-ai pierdut, reușești și ți-ai schimbat viața sau faci oricum ce făceai și dacă aveai bani exact, acolo în bancă. Dacă ții exact. bani în bancă, ce faci? Muncești în continuare și mai pui bani acolo în bancă. Da, Țin acolo 15% inflație. exact, da, da. E ok, pune acolo. Știi? Sau dacă vrei neapărat să faci ceva cu viața ta, poate un business, trading, nu știu, e-commerce, whatever. Iei banii i-ai riscat. Dacă funcționează, ți-ai schimbat viața. Dacă nu Exact. funcționează, ai pierdut niște bani și continui să muncești, ca și cum făceai înainte. Pasul ăla contează. Exact. Luați-vă inima în dinți. Bineînțeles, o decizie calculată, cu un plan pe termen lung, neapărat, da? Da. Ok? Nu vă lăsați de Dar joburi de tot. nu, nu. Nu vă dați demisia, oameni buni, că nu e de bun augur asta. O să facă Exact. numai probleme, da? Dar încercați. E foarte, foarte important. Bun. Mhm. Marius, îți mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Mi-a făcut plăcere. Îți mulțumesc că ai împărtășit cu noi experiența ta cu Trading Buster și cum ai început de la zero. E foarte, foarte interesant chestia asta. Da, mă bucur și eu că m-ai invitat la această discuție și că am avut onoarea să vorbesc cu tine și da, să luați toți aminte, de la zero e puțin mai greu să iei decizia, dar după ce o iei pe parcurs, văzând și ce se întâmplă, bineînțeles dacă ești într-un loc corect, văzând și potențialul care îl are și care ți-l dă cursul sau mentoratul sau na, în ce te baci, că poate nu o să vreți să veniți la George neapărat, dar când vă băgați în ceva și e o chestie bună, cum a fost la mine aici, adică eu sunt foarte de lăsător, dar chestia asta pe parcurs mă tot motivează, cu câte puțin și atunci îmi dă speranțe că în viitor, nu cel mai apropiat neapărat, dar în viitor, pe termen lung, o să fie ceva de bine. Deci nu te lasă să te duci, știi, să zici, bă, dar am intrat aici și ce fac? Că bat pasul pe loc, nu bați pasul pe loc, mergi cu pași siguri așa, mergi bine. Aia e important, dacă ești într-un loc corect. Și, oameni buni, cei care aveți experiență în trading, poate ani de zile și urmăriți acest video, gândiți-vă puțin la Marius. El are deja 3 payout-uri la Funding Dynasty și nu s-a dus să-și cumpere conturi de 200.000, de nu știu ce. Ascultați cum vorbește. Întâi pe acea linie de pas cu pas. El deja având 3 payout-uri. Poate mulți dintre voi n-ați reușit să duceți 3 luni de zile consistente. Iar la început de la zero și încă are mentalitatea care trebuie să o aibă orice trader, chiar dacă face bani. Da? Băi, pas cu pas scalăm. De-a lungul anilor scalăm, nu mâine.
Da. Felicitări pentru mentalitatea asta, Marius. Bun, Mersi. încă o dată, mulțumesc, vă urez sport tuturor! Traders, I hope you enjoyed the video and saw how profitable it is to trade with statistics and probabilities. It took me years to develop this new trading concept. Now, thousands of traders use it to make consistent profits. Trading for just 10 minutes a day with no stress, no fear of missing out, and no subjective decisions. But don't take my word for it and see for yourself. If you want to level up your trading game, join my free Telegram community. We have almost 30,000 members who enjoyed exclusive access to live trading webinars, Q&A sessions, and daily trading tips that actually works. All for free, just because they are a part of Trading Busters community. I also have a premium mentorship program in which I work with traders one-on-one and teach them everything I've learned in 11 years of trading. If you want to take things to a whole new level, this program is definitely for you. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. You'll find all the useful links in the description below. See you in the next video.